Timp de 5 ani, relația dintre Toma și Ioana a curs lin ca o duminică leneșă, comodă, caldă, dar lipsită de scântei. Se iubeau fără îndoială. Își împărțeau cafeaua dimineața și grijile seara, însă căsătoria rămăsese un concept abstract, o simplă hârtie pentru care nu aveau timp sau pe care o expediau drept o formalitate inutilă. Apoi realitatea i-a lovit. Nu a fost o furtună pe munte, ci o banală după amiază de marți. O mașină care a trecut pe culoarea roșie a semaforului, scrâșnetul metalului contorsionat și apoi tăcerea nefirească a telefonului lui Toma. Când Ioana a ajuns la spital, lumea își pierduse culorile. L-a găsit pe Toma în comă, conectat la aparate care respirau în locul lui. Medicii erau rezervați, iar vocabularul lor se restrânsese brutal la termeni reci: traumatism cranian sever, edem, fereastră critică. Timp de 2 săptămâni, casa Ioanei a fost un scaun rigid de plastic pe holul secției de terapie intensivă. Adevărata încercare nu a fost accidentul în sine, ci așteptarea. Acolo timpul nu se mai măsura în ore, ci în cadența ritmică a monitoarelor. Ioana a fost nevoită să învețe o limbă nouă, cea a saturației de oxigen și a presiunii intracraniene. În acele nopți interminabile a renunțat la orice orgoliu. L-a șters pe față cu tifon, i-a citit știrile politice pe care el le adora și pe care ea le detesta, i-a povestit cum vor zugrăvi holul sperând doar ca el să audă o voce familiară în întunericul care îl cuprinsese. A privit neputincioasă cum bărbatul puternic, care o ridica odinioară în brațe fără efort, devenise fragil, dependent de tuburi și fire. Într-o noapte, când alarmele au început să urle și medicii au năvălit în salon, Ioana a fost scoasă pe hol. S-a prăbușit lângă ușa închisă, simțind cum îi se sfâșie sufletul. Nu pleca, a șoptit ea spre peretele rece. Nu ai voie să pleci, fără să știi cât de mult te iubesc. Încă nu am terminat. În acea clipă a realizat dureros că formalitatea căsătoriei nu era despre hârtii, era despre dreptul de a-i ține mâna când lumea se sfârșește. Era despre a fi familia lui în fața legii și a morții. Toma s-a trezit, dar drumul înapoi a fost brutal și greu. Au trecut luni de zile până a reușit să învețe din nou să meargă, să-și folosească mâna dreaptă, să-și recapete cuvintele care îi fugeau din minte. Ioana nu a plecat. I-a devenit fizioterapeut, confident și stâlp de susținere. I-a absorbit frustrările, furia neputinței și lacrimile de rușine atunci când nu reușea să-și lege șireturile. De ce mai stai?" a întrebat-o el într-o seară, la 3 luni după accident, în timp ce ea îl ajuta să se așeze în fotoliu. Sunt o ruină, Ioana. Nu mai sunt bărbatul de dinainte." Ioana s-a oprit, cu prosopul în mână, și l-a privit adânc. Erau amândoi epuizați, cu cearcăne adânci, îmbătrâniți cu 10 ani în doar 3 luni. Nu, a spus ea calm, nu mai ești. Și nici eu nu mai sunt femeia de dinainte. Suntem cine suntem acum, după ce am trecut prin foc. Și îmi place mai mult de noi așa. Suntem mai adevărați. A trecut 1 an. Cicatricile lui Toma se vindecaseră, transformându-se în linii albe, subțiri. Mergea ușor șchiopătat, un memento permanent al acelei zile de marți. Erau pe balcon, privind un apus violet de toamnă, fără cină romantică, fără muzică, doar sunetul orașului și o sticlă de vin deschisă între ei. Toma s-a uitat lung la Ioana. I-a observat firele albe apărute în ultimul an, fire pe care știa că el îi le pusese acolo. A intrat în casă și s-a întors cu o cutie mică, veche, din lemn. S-a așezat în fața ei, nu în genunchi,
pentru că piciorul stâng încă nu-i permitea, ci trecând un scaun aproape, în fața ei. I-a luat mâinile în ale lui. Dreapta îi tremura ușor, imperceptibil pentru străini, dar evident pentru ea. Ioana, a început el cu vocea gâtuită de emoție, am crezut mult timp că iubirea înseamnă vacanțe reușite și seri liniștite, dar în acest an tu m-ai iubit când ajunsesem un nimic. M-ai iubit când eram doar un corp pe un pat de spital și m-ai iubit când eram insuportabil. A deschis cutia. Înăuntru strălucea un inel cu o piatră albastră, culoarea cerului pe care îl văzuse luni de zile prin fereastra murdară a salonului de spital. M-a învățat că la bine și la greu nu e doar o replică de film. Noi am trăit greul înainte să semnăm pentru el. Și dacă am supraviețuit iadului ținându-ne de mână, vreau să trăiesc tot restul vieții știind că mâna ta nu va mai da drumul niciodată. Vrei să fii soția mea? Azi, mâine și când vom fi bătrâni și uitați de lume? Ioana a simțit cum lacrimile curg pe obraji fierbinți. Nu era euforia zgomotoasă a tinereții, ci o fericire adâncă, liniștită. O fericire care cunoștea prețul vieții. Da, Toma, a răspuns ea, sărutându-i mâna care tremura. Da, pentru că oriunde ai fi tu, chiar și într-un pat de spital, acolo este casa mea. S-au îmbrățișat strâns în liniștea balconului doi supraviețuitori care înțeleseseră că cea mai mare aventură nu este să cucerești lumea, ci să găsești omul care refuză să te lase să cazi atunci când lumea se prăbușește.